De aceea am renunțat la Insta360, chiar dacă are dimensiunile unui GoPro, e bine, ea e în totalitate o cameră 360, are și varianta de cameră simplă și asta e și mai fâșneață. Mie camera asta mi-a plăcut din prima de când am văzut-o pe Amazon. Nu aveam nevoie de acele filtre ND, într-adevăr, și prețul aferent. Nu pot să mă plâng să zic că n-a fost o alegere bună, apoi am învățat să editez cu ea, am învățat să umblu la setările de frame-uri de Insta360, ne pare rău dacă am renunțăm la produsele. Salutare și bine ați venit din nou pe acest canal. În episodul de astăzi vom vorbi de această minunată cameră care mi-a fost în ultimii 2 ani partener de videouri și una dintre cele mai bune până în momentul actual când am dat de cei de la DJI. Dacă ai pierdut episoadele în care vorbesc de ce am ales să intru în lumea DJI, scrollează un pic mai jos, direct pe acest canal și o să găsești acolo toate explicațiile. Ei bine, iar acum ne întoarcem la vedeta din episodul de astăzi, Insta360 One RS. Ei bine, camera asta pe mine în ultimii 2 ani m-a servit exact la adevăratul ei potențial și am folosit-o în cele mai bune condiții și acestea fiind că chiar dacă are dimensiunile unui GoPro, ei bine, ea e în totalitate o cameră 360 și pe lângă asta, cei de la Insta când au lansat modelul ăsta s-au gândit să-l facă cât se poate de interesant și l-au făcut modular. Adică o dezasamblezi cât se poate de ușor și camera 360 poate să devină foarte simplu un GoPro, pentru că are și varianta de cameră simplă și asta e și mai fâșneață, pentru că poți să o pui așa sau poți să o pui direct cu display-ul pe față și așa poți să o controlezi mult mai ușor, numai că atunci când o pui cu display-ul pe față, carcasa ei cu care vine în pachetul inițial s-ar putea să îți dea niște probleme și nu prea ai vrea să-i zgâri display-ul. Și trebuie să recunosc că mie camera asta mi-a plăcut din prima de când am văzut-o pe Amazon. Bineînțeles că, ca de fiecare dată, mi-am făcut un research și am zis că o iau eu și o folosesc când pe post de GoPro, pe POV-uri, când pe post de 360 și îmi fac damlaua cu ea. Ei bine, în 2 ani de utilizare mai mult am folosit-o în modul 360 decât în modul de POV și trebuie să recunosc că m-am distrat cu modul 360, mi-a plăcut enorm de mult, nu pot să zic că e o cameră foarte nasoală sau că îți dă multe bătăi de cap. Ei bine, problema cea mai mare a fost că eu nu am găsit filtre ND pentru că cei de la Insta360 s-au gândit să nu facă filtre ND pentru modelul ăsta și bineînțeles că nici pe alte variante gen chinezești, AliExpress, bineînțeles, prietenul nostru dă nădejde, mai mult al meu decât al altora, nu s-au fabricat. Efectiv, pentru One R, modelul anterior One RS, s-au fabricat filtre ND, tot felul de protecții, tot felul de accesorii, dar pentru One RS, brusc, dintr-o dată, nimeni n-a mai putut să facă nimica pentru că cei de la Insta s-au gândit să pună această margine teșită și să le facă foarte greu de copiat sau cel puțin de reprodus și cred că la un moment dat nimeni nu și-a mai bătut capul și au lăsat-o toți așa, cu toate că camera nu prea a avut nevoie de filtre ND sau cel puțin eu, cum am lucrat pe diferite variante de lumină, mai în timpul zilei, mai spre după amiază, mai spre seară, nu aveam nevoie de acele filtre ND. Pe mine m-a bucurat într-un fel sau altul că nu a trebuit să mai fac încă o cheltuială în plus, pentru că chiar dacă nu a costat așa de mult pe cât aș fi crezut eu, totuși a fost un preț destul de mare acum 2 ani, undeva la 380 de euro am dat pe ea, habar nu mai țin minte, dar undeva pe la suma respectivă. Ideea e că chiar și după 2 ani de utilizare, pentru că am folosit-o mai mult în mersul meu cu motocicleta și puteți să vedeți din shorturi, doar accesați secțiunea de shorturi și puteți să găsiți acolo, majoritatea videourilor sunt făcute cu camera aceasta și calitatea video mie mi s-a părut unul destul de bună pentru ce poate ea să ofere, într-adevăr, și prețul aferent. Nu pot să mă plâng să zic că n-a fost o alegere bună, a fost chiar o alegere foarte bună în momentele alea, pentru că așa am intrat în lumea asta action cam-urilor și cu ea am învățat să fac diferite tipuri de filmulețe, mi-am
amplificat skill-urile de edit, am învățat unde să mă uit în anumite cadre, cum aș putea să le fac mai bine, dar per total camera asta mie mi-a plăcut, foarte bună pentru ce am avut eu nevoie, numai că cei de la Insta, după 2 ani sau 2 ani jumate, 3 ani, pentru că nu e chiar așa de mult timp pe piață camera asta, s-au gândit să nu mai facă adaptoarele speciale de microfon. Și nefăcând asta, pentru că, bineînțeles, când îți iei un Insta360, cei de la Insta abia anul trecut au reușit să facă o variantă de microfon compatibilă. Habar n-am, doar știu că e un microfon făcut de către cei de la Insta, dar majoritatea motovloggerilor și vloggerilor în general care folosesc camerele de la Insta, bineînțeles că le cuprează cu microfoanele de la DJI. Și am căutat, bineînțeles, nu acum mult timp în urmă, adaptorul de microfon. Nu am reușit să-l găsesc nicăieri și am încercat să-l comand și la niște prețuri care, normal, un adaptor de microfon Insta360 One RS era 20 de euro. Ajunsesem să comand și unul care era listat la 80 de euro și nici ăla nu mai era în stoc. Și, într-adevăr, o experiență care mi-a lăsat un gust amar în gură, pentru că am luat o grămadă de accesorii pentru camera asta, care unele se potrivesc și pentru noile camere de la DJI, dar nu toate. Și de aceea nu o să vreau să vând camera asta, o să vreau să o țin în continuare și să o mai folosesc din când în când ca a treia cameră. Habar n-am, nu m-am gândit încă la ceva concret, dar că ca un long story short, mie mi-a plăcut enorm de mult camera asta, cu ea am învățat foarte multe, cu ea am învățat să editez, cu ea am învățat să umblu la setările de frame-uri, de tot felul de astea, specificații ca să-ți iasă filmarea mai bună într-un unghi mai bun, să fie ceva mai bun și mai calitativ și să redai acea calitate de filmare, plus că filmează 5K în continuare. Ceea ce mie mi se pare destul de ok pentru cameră de asemenea dimensiuni, pentru că ținând cont că partea asta de jos, cea roșie, e bateria ei și jumătatea asta e camera, toate celelalte au intrat doar în bucățica asta și mie mi se pare destul de wow. Păcat că cei de la Insta360 n-au mai venit cu un update, dar probabil n-aveau ce update să mai aducă la chestia asta, pentru că ea a fost destul de perfectă încă din fabricație. Nu înțeleg de ce au ales să oprească producția pentru adaptoarele de microfon. Probabil e o chestie de a lor, habar nu am. Ideea e că am încercat să-l găsesc, să-l caut și SH și bineînțeles că nu l-am mai găsit. Și atunci am fost nevoit, dacă tot aveam microfoanele DJI, trecem în lumea DJI și Insta360, ne pare rău dacă am renunțăm la produsele voastre. Eu cel puțin unul și cred că mai sunt și o grămadă de alți utilizatori de action cam, motovloggeri, vloggeri, etc., care se îndreaptă ușor către DJI și cam renunță la camerele de la Insta. Ideea e că, ca la orice cameră pe care o achiziționez, o iau în varianta Adventure, cea mai complexă. Și ei bine, cred că nu mi-am luat o țeapă, doar că așa a fost la cei de la Insta. Pachetul Adventure a venit cu selfie stick-ul lor invizibil, bla bla bla, cel mai invizibil selfie stick, care bineînțeles că și la Action 5 de la DJI am primit tot un selfie stick, numai că la DJI am mai primit încă 3 baterii de rezervă, la Insta a venit doar cu această baterie. Și logistica pentru camera asta, pentru că de-aia am purtat-o mai mult în modul 360, era pusă pe ghidon. Pe ghidon am un USB și un USB-C și stătea și mai mult la încărcat. Pentru că, într-adevăr, performanțele în modul normal te duc undeva la 2 ore jumate, să zicem 3 de filmare continuă în 4K. Pe când în modul 360 lucrurile se cam înjumătățesc pe acolo și s-ar putea să riști să rămâi fără baterie încercând să filmezi tot parcursul tău din ziua respectivă. Și cel puțin pentru mine a fost un efort foarte mare, pentru că în modul normal stăteam cu frică să nu rămân fără baterie, plus că nu puteam să conectez decât un microfon și ăla cu fir. Chinuie-te și bagă microfonul ăla cu fir până cască și sugrumă-te cu el, că vine cu un fir destul de lung și de aceea am ales să renunț la ea, dar totuși să o folosesc ca un al treilea ochi, cum ar veni, pentru că Osmo va veni pe față în locul ei și din când în când să zicem că o să o mai folosesc la anumite cadre de pe spate, pentru că e o cameră destul de stabilă și îmi cer scuze, mă cam chinuie o răceală de 2 zile și
să zicem că aș putea să o mai folosesc din când în când pe spate să scot anumite cadre, dar tot cele principale vor rămâne de la DJI. De ce nu am cumpărat X5-ul nou? Pentru că aceeași problemă. S-ar putea să nu fi venit într-o conformație care pe mine să mă avantajeze. Pentru că am observat că la Insta îți oferă 2 sau 3 baterii, nu vreau să mănânc pe lângă pentru că s-ar putea să greșesc, dar știu că vine cu 2 baterii sau 3. Nu sunt sigur de afirmația asta, știu doar că nu vine doar cu o singură baterie la pachetul Adventure, numai că o problemă pe care eu am depistat-o și mi-am dat seama abia la DJI că e foarte bună gândirea lor, e carcasa de încărcare. Pentru că tu, punându-le în carcasa asta, poți să le încarci pe toate 3 odată sau 2, de exemplu, cum sunt acum la mine, 2 baterii. Poți să le folosești de la o cameră la alta, cel puțin bateriile astea care le-am achiziționat cu Action 5 Pro, se potrivesc foarte bine și la Osmo 360 și nu am nevoie să cumpăr 15.000 de feluri de baterii, să le car după mine aruncate în ghiozdan și să mă chinui, dă-i, scoate tot din ghiozdan, scoate, ajungi la baterii și tot felul de chestii care mănâncă timp și într-un final te enervează. Așa, cum m-am spus și într-un video precedent, le-ai aruncat frumos așa pe toate în cutiuță, ai pus cutiuța într-un buzunar, știi că acolo le găsești pe toate încărcate. Când le încarci, nu stai să scoți câte o baterie din cameră, stai că să o încarci și pe ailaltă și pierzi o grămadă de timp. Așa le-ai pus în cutiuță, le-ai băgat direct la încărcat care are portul USB-C și ai terminat. Fără griji, fără probleme și fără stres. De aceea am renunțat la Insta 360 și nu am continuat parcursul alături de ei, plus că mie mi-a dat de gândit de anul trecut când am căutat să cumpăr baterii extra, că am zis, bă, hai să mai cumpăr o baterie, 2 și găsești o variantă pe AliExpress ca să le încarci pe amândouă. Dar chiar și așa, sunt doar 2 baterii care nu au un range foarte mare de filmare și la un moment dat tot te chinui cumva. Plus că nu e așa compact cum sunt cele de la DJI, e un... Nu știu cum să vă explic, dar cred că cel mai bine vă arăt direct pe baterie. Vine ca într-un fel de sandwich și hai să zici că ar fi o variantă ok, că vine miezul acela la mijloc și mai se conectează încă o baterie și ar fi ok. Problema e că am zis că eu n-aș mai vrea să-mi bat capul și să mă chinui, cel mai bine renunț și aia e. Pentru cine vrea să-și cumpere un ASH, dacă ai un pic de noroc, poți să o găsești de la cel care a achiziționat-o prima dată, într-o variantă mai profi, gen, o să mai ai 2-3 baterii, nu știu, să ai adaptorul de microfon care te-ar ajuta ca să poți să conectezi microfoanele de la DJI cu receiver-ul și cu toată chestia asta. Bineînțeles că îți trebuie o carcasă extra specială unde poți să agăți receiver-ul microfoanelor care, 2 secunde, care te ajută să-ți echilibreze sunetul direct în cameră și să nu te chinui în viitor. Dacă ar fi să o cumpere acum, nu știu dacă s-ar merita și nu știu dacă se mai găsește în multe variante la vânzare. Am văzut că majoritatea renunță la ele și le vând pe un preț derizoriu, adică când luai pachetul Ultra Adventure cu 2 baterii și bineînțeles că mulți au mai luat încă 2-3 baterii ca să le ajungă și găsești și câte 2 camere la vânzare la un preț de 300 de euro, care ele, dacă stai să le calculezi fiecare bucată în parte cât a costat, s-ar putea să sari lejer de vreo 800. Dar lumea renunță ușor la ele pentru că nu le mai vede pentru un long term ca și utilizare video și majoritatea încep să facă pasul către alte firme și cum alte firme, că GoPro deja cam dispare încet și sigur, altă firmă care vine cu ceva nou pe piață și cu ceva mai multă calitate și cu mai multe accesorii la un preț accesibil, că până la urmă, hai să fim serioși, toți ne uităm la prețul pe care trebuie să-l plătim pe un produs. Cam majoritatea se îndreaptă către DJI. De aceea și eu am pus în balanță înainte să achiziționez camerele DJI. Se pare că nici până în ziua de astăzi nu-mi pare rău și că abia aștept să se îndrepte vremea de afară încât să pot să le testez exact cum mi-am dorit și cum îmi doresc de altfel, pentru că n-am apucat încă să le scot la o plimbare, să vedem cum rezistă când le bate vântul, cum e calitatea video la trepidații, cum e tot procesul ăsta de editare pe fișiere mai mari, dar ținând cont, mie mi-a plăcut și încă îmi place calitatea pe care o scoate camera asta. Îmi pare rău că nu pot să o folosesc cum mi-aș dori eu, adică să pot să ofer și o voce pe filmările mele de pe motocicletă și mă limitează doar la shorturi de TikTok și de Instagram cu muzică, fără să pot să spun ceva sau
să expun o anumită situație, mă limitează foarte mult și se pare că nu e un stop aici la tot ce înseamnă camera asta, dar există un nou început cu alte camere care mă bucur că le-am achiziționat și am făcut pasul ăsta. S-ar putea să fie un game changer în anul ăsta ce este, că încă nu se apropie de final și abia a început vorba aia, dar dacă vrei să o cumperi în variantă SH de la cineva, cel mai bine fă un research cum poți să o verifici ca să nu ai zgârieturi, pentru că pe camera de la Insta360 și o amprentă dacă ai pe lentilă, s-ar putea să strice tot videoul și o zgârietură cât de fină e mult mai amplificată pe lentila de la Insta decât pe cea de la DJI, aparent. Dar cu toate astea fiind spuse, nu zic că e o cameră rea, a fost o cameră foarte bună în ultimii 2 ani pentru mine și va mai fi, numai că nu va mai fi 100% implicată camera asta decât în foarte puține scenarii, mai spre deloc. Nu mă îndor să o dau pentru că e prima cameră și încă e bună, încă nici n-am folosit-o cum ar trebui, adică încă se vede pe ea că ar fi nouă, dacă o șterg un pic de amprente și așa, e ca și cum ar fi scoasă din cutie. Dar, cu alte cuvinte, cel mai bine vă faceți singur research-ul. Asta a fost varianta mea, de ce renunț și cum mi s-a părut mie colaborarea cu camera de la Insta. Dacă aveți întrebări, nu ezitați să loviți secțiunea de comentarii, like, subscribe și toate celelalte știți voi. Eu am fost Samuel Degeantă și ne vedem în episodul următor.